Aza celor 5 simțuri, capitolul 1-3. Trupul este un palat împărătesc, iar mintea ca un împărat. Pentru a înțelege mai bine problema care urmează, imaginează-ți în gândul tău că trupul se aseamănă unui palat împărătesc, făcut cu arhitectură prea înaltă de către un ziditor cu înțelepciune nemărginită. Capul este cerdac, inima este cămară prea tainică, grabnici alergători sunt duhurile, aducători și străbătători sunt venele sub formă de țevi, iar ferestre sunt cele 5 organe ale simțurilor. Iar sufletul, sau mai bine zis mintea, căci Sfântul Calist numește tot minte sufletul curățit, trebuie să-l socotești ca pe un împărat înconjurat de 3 puteri principale: rațiunea, simțirea și voința. Aceste puteri se află în toate părțile trupului. Sufletul se află în trup, spune dumnezeescul Damaschin, ca și focul care se află în tot fierul cel înroșit, iar ca unealtă rațională, prin care lucrează lucrurile mai deosebite, are creierul. Scaunul lucrării și puterii sale cele simțitoare și voitoare, precum și al ființei sale, îl reprezintă inima, după cum se va vedea mai pe urmă. Acest împărat are ca hârtie tabla imaginației pentru a scrie câte vin de afară prin ferestrele simțurilor.